ce avem nevoie de apologetică? De ce avem nevoie? Chiar avem nevoie de ea? Chiar trebuie să ne apărăm, să ne certăm? Pentru că Biblia ne comandă. Și Apostolul Petru scrie destul de clar acest lucru în 1 Petru 3, 15 la 16 și găsim scris: ci sfințiți în inimile voastre pe Hristos ca Domn. Fiți totdeauna gata să răspundeți oricărui vă cere socoteală de nădejdea care este în voi, dar cu blândețe și teamă, având un cuget curat, pentru că cei ce bârfesc purtarea voastră bună în Hristos să rămână de rușine tocmai în lucrurile în care vă vorbesc de rău. Apologetica ajută la evangelizare și Dr. William Lane Craig scrie: mulți creștini nu își împărtășesc credința pur și simplu din frică. Le este teamă că un necredincios le va pune o întrebare sau va ridica o întrebare sau obiecție la care nu pot răspunde. Astfel aleg să rămână tăcuți, ascunzând lumina, neascultând porunca lui Hristos de a fi lumini. Apologetica ajută să cultive o cultură pentru Hristos, ne dă oportunitatea să vorbim despre Hristos. Creștinii trebuie să continue să prezinte lumii valorile creștine și viziunea unei lumi creștine. De exemplu, dacă argumentăm de ce avortul ar trebui să fie ilegal, va trebui să prezentăm argumente raționale în explicarea avortului din punct de vedere moral fiind greșit. Același lucru se poate spune și despre multe alte probleme care apar în societate. Apologeții trebuie să examine modul în care putem oferi un argument rațional pentru valorile creștine. Este o chemare, este un lucru pe care ne-a fost încredințat. Apologetica întărește credința credincioșilor. Deci nu numai că apărăm și dăm o explicare celor lumii necredincioase, dar este o întărire a credincioșilor. John Frame declară: pentru credincios, apologetica dă siguranță credinței, deoarece afișează raționalitatea Scripturii în sine. Această raționalitate oferă credinciosului și o bază intelectuală, o bază pentru credință și o bază pentru luarea unor decizii înțelepte în viață. Apologetica ne ajută să creștem copiii pentru lumea de azi. Din nou, William Lane Craig spune: dacă părinții nu sunt implicați intelectual cu credința lor și nu au argumente solide pentru teismul creștin și răspunsuri bune la întrebările copiilor lor, atunci suntem în pericolul real de a ne pierde copiii. Nu mai este îndeajuns să învățăm povești biblice copiilor noștri. Au nevoie de doctrină și apologetică. Sincer, îmi este greu să înțeleg cum oamenii pot risca viața copiilor fără să fi studiat apologetica.